felicitări la doamna primar pentru... Trotuare, drumuri agricole, sistem centralizat de alimentare cu apă și alte investiții în acest gen de infrastructură sunt lucrurile recepționate de Consiliul Județean Arad în comuna arădeană Semlac. Eu vreau să o felicit pe doamna primar pentru modul cum gestionează banii comunei și nu numai, pentru că drumul realizat prin GAL, adică prin grupul de acțiune locală, care înseamnă bani europeni la dimensiunea administrațiilor locale din interiorul județului, înseamnă o resursă pe care ar trebui fiecare primar să o utilizeze, pentru că este un supliment de bani care altfel nu ar avea de unde să îl obțină. Încă o dată felicitări și este un exemplu de cum se pot realiza obiective, neașteptând întotdeauna să vină banii, știu eu, din alte părți. Și am găsit soluția, depunând pe fondul de mediu un proiect care cuprinde un puț forat, 6 bazine de 100 de metri cub, total 6 de metri cub de apă magazinată și o stație de tratare a apei. Iată că cu ajutorul Dumnezeu și celor care au fost alături de mine acești ani, am reușit să obținem finanțare, să putem să ne plătim și contribuția noastră și să aducem la bun sfârșit acest obiectiv și comuna să se poată bucura, iar începând de anul viitor, chiar dacă Dumnezeu ne aduce secetă, noi vom avea apă fără niciun fel de problemă. Investițiile au fost realizate din fonduri europene și se ridică la aproximativ 7,5 milioane de lei.